Hei. Uite ce acolo, să vede ce acolo. Lasă mesajele. Damn. Nu ploaie. Deci însorit în partea aia. Da, bine, nete, încă e. Da. Încă e cald. Încolo Suceava. Încolo Suceava. Suceava, Darway. Să vezi ce frumos e. Știi cum? Spui că ești în Asta când e senior. cu OZN-uri